Chiar așa, oare cum e în paradis? Acolo curge doar lapte și miere? Sau mai curg și alte lucruri? Cine este acolo? Cum se ajunge acolo? Ce este după moarte? Sunt sigur că mulți dintre voi v-ați pus în mod constant întrebări de genul acesta, poate și pentru că răspunsurile mistice, învechite și prăfuite de mii de ani nu prea v-au dat satisfacție. Iar acum, dacă tot v-ați hotărât să dați click pentru a urmări prima parte a acestei serii de videouri, țineți-vă bine pentru că veți descoperi niște lucruri fabuloase. A venit vremea ca oamenii să înțeleagă în sfârșit de ce trăim pe pământ și ce ne așteaptă după moarte. Aceste incredibile revelații au fost oferite omenirii în anii 70, atunci când Elohim, adevărații noștri creatori umani din Biblie, s-au hotărât să-și trimită ultimul lor mesager, pe Rael, pentru a ne oferi mesajul final, un incredibil cadou pentru umanitate, pe care îl puteți descărca gratuit de pe linkul oferit în descriere. Dar acum haideți să pornim în călătoria noastră prin paradisul de pe lumea cealaltă, la care putem avea cu toții acces dacă facem ceea ce trebuie, bineînțeles. Toate acestea s-au întâmplat pe data de 7 octombrie 1975, rețineți, imediat după ce Rael fusese testat de către Satan, eu făcând și un video pe tema asta. Totuși, iată ce s-a întâmplat mai departe. Vă întrebați probabil unde vă aflați, mi-a spus ghidul meu. De fapt, acum sunteți într-o bază aflată relativ aproape de pământ. În primul mesaj ați notat că noi călătoream de 7 ori mai rapid decât viteza luminii. Asta a fost adevărat acum 25.000 de ani, când am aterizat pe pământ prima dată. De atunci noi am făcut progrese mari și acum călătorim mult mai rapid prin spațiu. Ne iau numai câteva momente să facem călătoria care ne luase aproape 2 luni în acele timpuri și continuăm să progresăm. Dacă mă veți urma, vom face o călătorie mică împreună. M-am ridicat și i-am urmat pe cei 3 ghizi. Am trecut printr-un coridor și într-o vastă încăpere am remarcat o navetă similară celei care m-a adus de pe pământ, dar era mai mare. Exteriorul trebuie să fie avut 12 metri în diametru, iar în interior avea 4 locuri expuse față în față în loc de 2. Ne-am așezat ca și înainte și din nou am avut acea senzație de răceală puternică, dar a durat mai mult de data asta, cam 10 minute. Apoi nava s-a clătinat ușor și am coborât prin trapa de ieșire. În fața mea s-a ivit un peisaj paradisiac și, de fapt, nu îmi pot găsi cuvintele pentru a descrie încântarea la vederea florilor uriașe, fiecare mai frumoasă decât cealaltă, și a animalelor de o înfățișare inimaginabilă care mergeau printre ele. Erau și păsări cu un penaj multicolor, veverițe roz și albastre cu capete de ursuleți, urcându-se pe crengile copacilor, care purtau în același timp fructe imense și flori gigantice. La aproape 30 de metri de navetă ne aștepta un mic grup de Elohim și printre copaci am reușit să văd clădiri care semănau cu niște scoici colorate strălucitoare care se armonizau perfect cu vegetația. Temperatura era foarte agreabilă, iar aerul era parfumat cu nenumărate arome de flori exotice. Am mers către vârful unui deal și o panoramă minunată a început să apară. Pârâuri fără număr despicau vegetația luxuriantă, iar în depărtare o mare azurie scânteia sub soare. Devenind mai conștient, am descoperit cu mare uimire un grup de oameni similar mie, adică vreau să spun oameni asemănători celor care trăiesc pe pământ și nu Elohimi. Cei mai mulți dintre ei erau goi sau purtau veșminte făcute din mătăsuri multicolore. S-au închinat respectuos în fața celor 3 și apoi ne-am așezat cu toții. Fotoliile noastre păreau că sunt sculptate în piatră și erau acoperite cu o blană groasă care rămânea răcoroasă și confortabilă în ciuda căldurii. Câțiva oameni au ieșit dintr-o mică grotă localizată chiar lângă noi și s-au apropiat, purtând cu ei tăvițe umplute cu fructe,
cărnuri fripte acompaniate de cele mai incredibile sosuri și băuturi cu niște arome de neuitat. Pe lângă fiecare invitat, 2 dintre oamenii care purtau tăvițe stăteau în genunchi, gata să satisfacă cea mai mică dorință a celor care mâncau. Puteau să le ceară cel mai mic lucru pe care îl doreau, fără ca nici măcar să se mai uite la ei. În timpul mesei, o minunată muzică a început să se audă, nu pot spune de unde, și minunate tinere dezbrăcate, cu figuri la fel de sculpturale ca cele ale servitorilor, au început să danseze cu o grație incomparabilă pe pajiștea înconjurătoare. Cred că erau vreo 40 de invitați similari celor care trăiesc pe pământ în afară de cei 3 ghizi. Erau bărbați și femei, albi, galbeni și negri, care vorbeau un limbaj pe care nu-l cunoșteam, dar care semăna cu limba ebraică. Stăteam la dreapta Elohaului pe care l-am întâlnit cu 2 ani înainte și la stânga celorlalți Elohimi. În fața mea stătea un om tânăr, cu barbă, foarte arătos și subțirel. Avea un zâmbet misterios și o expresie plină de un sentiment fratern. În dreapta sa era un om cu o față nobilă, purtând o barbă neagră, care era foarte densă și foarte lungă. La stânga sa era un om mai corpulent, cu o față asiatică. Avea capul ras. Către sfârșitul mesei, ghidul mi-a vorbit din nou. În primul mesaj v-am spus de o rezistență localizată pe planeta noastră, unde oamenii de pe pământ continuă să trăiască mulțumită secretului științific al eternității, care se bazează pe o singură celulă. Printre acești oameni se numără Isus, Moise, Ilie și așa mai departe. Această locație este de fapt foarte mare, din moment ce membrii Consiliului Veșnicilor au o întreagă planetă la dispoziție pentru a o locui. Numele meu este Yahweh și sunt președintele acestui Consiliu al Veșnicilor. 8400 de oameni de pe pământ trăiesc acum pe planeta pe care ne aflăm. Sunt oameni care în timpul vieții lor au atins un nivel suficient de deschidere a minții către infinit sau care au permis umanității de pe pământ să progreseze de la stadiul său primitiv prin intermediul descoperirilor, al scrierilor, al felului în care au organizat societatea și al exemplarelor lor acte de fraternitate, iubire și altruism. Pe lângă ei trăiesc 700 de membri ai Consiliului Veșnicilor. Oricare ar fi rezultatul misiunii dumneavoastră, aveți locul asigurat aici, printre noi, în acest veritabil paradis, unde totul este simplu, mulțumită științei și unde trăim fericiți și veșnic. Cu adevărat pot să spun pentru totdeauna, pentru că, la fel ca și pe pământ, am creat toată viața și aici și începem să înțelegem perfect viața infinitului mare, adică a planetelor, așa că putem detecta semnele îmbătrânirii sistemelor solare, ceea ce ne va permite să părăsim planeta la timp pentru a crea un alt paradis altundeva, de îndată ce vom deveni sceptici în ceea ce privește supraviețuirea ei. Veșnicii care trăiesc aici, respectiv oamenii de pe pământ și Elohimii, pot să se realizeze după cum doresc fiecare, fără să trebuiască să facă nimic în afară de ceea ce le place. Cercetare științifică, meditație, muzică, pictură și tot așa. Sau nu pot face absolut nimic dacă doresc. Servitorii pe care i-ați văzut cărând tăvițele cu puțin timp înainte, precum și dansatoarele, sunt doar roboți biologici. Ei au fost creați conform aceluiași principiu pe care l-am folosit când am creat oamenii de pe pământ, pe o cale total științifică, dar au fost limitați și ne sunt total supuși. Sunt de asemenea incapabili să acționeze fără ordine din partea noastră și sunt foarte specializați. Nu au aspirații proprii și nici dorințe de plăcere, cu excepția celor pe care specializarea lor o cere. Îmbătrânesc și mor ca și noi, dar mașina care îi fabrică poate face mult mai mulți decât avem nevoie. Sunt incapabili de suferințe sau de sentimente și nu se pot autoreproduce.
Durata lor de viață este similară nouă, adică în jur de 700 de ani, cu ajutorul unei mici intervenții chirurgicale. Atunci când unul dintre ei trebuie distrus datorită vârstei, mașina care i-a produs poate crea unul sau mai mulți, în funcție de nevoile noastre. Ies din mașină gata pregătiți pentru a intra în funcțiune și cu înălțimea normală, pentru că nu au nici copilărie și nici creștere. Ei știu cum să facă doar un singur lucru, să asculte oamenii de pe pământ și pe Elohim și sunt incapabili de cea mai mică violență. Pot fi toți recunoscuți după mica pietricică albastră pe care femeile și bărbații o au între ochi. Au grijă de muncile murdare și fac toate muncile neinteresante. Sunt produși, îngrijiți și distruși sub pământ, unde este făcută de fapt toată munca de întreținere, de asemenea de către roboți și de computere uriașe, care aranjează toate problemele hranei, livrarea de materiale neprelucrate, de energie și alte lucruri. Fiecare dintre noi avem în medie 10 roboți la dispoziția noastră, iar cum noi suntem puțin peste 9000 oameni de pe pământ și Elohim, există permanent un număr de 90.000 de roboți feminini și masculini. La fel ca și Elohimii membri ai Consiliului Veșnicilor, cei de pe pământ nu au dreptul de a avea copii. Sunt de acord să aibă o mică operație care îi sterilizează, dar aceasta poate fi ușor reversibilă. Lucrul acesta e făcut cu scopul de a nu lăsa unele ființe nemeritoase să ni se alăture în această lume minunată. În orice caz, veșnicii feminini și masculini se pot uni liber după cum doresc, iar toată gelozia este eliminată. În plus, oamenii care doresc să aibă una sau mai multe relații în afara celor de egalitate care există între bărbați și femei veșnici sau care nu doresc să trăiască împreună cu o femeie, pot avea unul sau mai mulți roboți feminini cu totul supuși și cu o înfățișare pe care și-o doresc. Același lucru se aplică și pentru femei, care pot avea unul sau mai mulți roboți masculini supuși. Mașina care creează roboții dă entităților pe care le creează exact specializarea și aparența fizică dorite. Sunt mai multe tipuri de femei sau bărbați ideali în ceea ce privește forma și fizionomia, dar înălțimea, măsurile, forma feței și tot așa pot fi modificate după cum dorește fiecare. Cineva poate chiar propune poza cuiva admirat sau iubit de pe pământ, de exemplu, iar computerul va produce o replică exactă. În acest fel, relațiile dintre veșnicii de ambele sexe sunt mult mai fraterne și respectuoase, iar uniunile dintre ei sunt minunat de pure și de înalt nivel. Datorită nivelului extraordinar de deschidere a minților celor admiși aici, nu se ivește niciodată vreo problemă între ei. Majoritatea își petrec aproape tot timpul meditând, făcând cercetări științifice, invenții și compoziții artistice și creând tot felul de lucruri. Putem trăi în orașe diferite, cu multiple stiluri arhitecturale, în amplasamente foarte diferite, pe care le putem modifica după cum dorim. Oamenii se realizează după cum doresc, făcând doar ceea ce le place. Unii găsesc plăcere în a face experimente științifice, alții în a experimenta și interpreta muzica, alții în a crea animale și mai minunate, iar unii în a medita sau în a nu face nimic altceva decât dragoste, în timp ce se bucură de numeroasele plăceri ale acestui mediu paradisiac, profitând de nenumăratele fântâni și mâncând fructele suculente care cresc peste tot în permanență. Aici nu există iarnă, trăim cu toții într-o regiune comparabilă cu ecuatorul vostru, dar din moment ce putem controla științific climatul, este întotdeauna o vreme caldă și bună, fără să fie prea cald. Facem ca ploaia să cadă noaptea, unde și când dorim. Toate acestea și multe alte lucruri pe care nu le-ați putea înțelege deodată fac din această lume un adevărat rai. Aici toți suntem liberi și în totală siguranță, pentru că merităm această libertate. Toate lucrurile care aduc plăcere sunt pozitive,
atâta timp cât această plăcere nu vă tămează pe cineva în niciun fel. De aceea, toate plăcerile senzuale sunt pozitive, pentru că senzualitatea este întotdeauna o deschidere către lumea exterioară și toate aceste feluri de deschideri sunt bune. Pe pământ, doar acum începeți să scăpați de toate taburile primitive care încercau să facă să apară rău tot ceea ce avea legătură cu sexul sau nuditatea, cu toate că nimic nu ar putea fi mai pur posibil. Nimic nu este mai dezamăgitor pentru creatorii voștri decât să audă oamenii spunând că nuditatea este ceva rău, iar cei îmbrăcați în haine le poartă deoarece sunt opere de artă primite de la ceilalți veșnici, făcute cu mâinile lor sau pentru eleganță și ornament. Atunci când oamenii de pe pământ sunt admiși aici, în această lume a veșnicilor, ei încep prin a primi o anumită educație chimică, așa încât nimic să nu îi surprindă și, în acest fel, ei înțeleg mai bine unde se află și de ce. Ghidul meu, Yahweh, s-a oprit pentru un moment, iar apoi a spus: acum, dumneavoastră stați direct față în față cu omul căruia, acum 2000 de ani, i-a fost dată responsabilitatea de a crea o mișcare pentru a răspândi cât mai departe mesajul pe care l-am dat oamenilor din Israel la început. Un mesaj care vă va permite dumneavoastră să fiți înțeles acum. Mă refer la Isus, pe care am putut să-l recreăm dintr-o celulă pe care am conservat-o înainte de crucificarea sa. Tânărul chipeș și bărbos care stătea în fața mea mi-a oferit un zâmbet plin de fraternitate. În dreapta sa este Moise, la stânga Ilie, iar în stânga lui Ilie stă cel care este recunoscut pe pământ sub numele de Buddha. Puțin mai departe îl poți observa pe Mohamed, în scrierile căruia eu sunt numit Allah, pentru că, din respect, nu a îndrăznit să-mi spună pe nume. Cei 40 de oameni prezenți la această masă sunt toți reprezentanți ai religiilor create după contactele noastre de pe pământ. Toți cei prezenți s-au uitat la mine cu niște expresii care erau foarte prietenoase și amuzate, probabil pentru că își aminteau de propriile surprize atunci când au sosit în această lume. Ghidul meu a continuat. Acum am să vă arăt câteva din instalațiile noastre. S-a ridicat și eu l-am urmat. M-a invitat să îmi pun o centură foarte lată care avea o mare. El și cei doi prieteni și-au pus același fel de podoabe, iar imediat m-am simțit ridicat de la sol și purtat la aproximativ 20 de metri de iarbă, la aproape același nivel cu vârful copacilor, la o viteză foarte mare, probabil peste 100 de km pe oră. Cei 3 însoțitori erau cu mine, Yahweh în față și ceilalți 2 prieteni ai săi în spate. Un lucru curios, pe lângă altele, era că nu am simțit niciun fel de curent adiindu-mi fața. Am aterizat într-o mică zonă defrișată, aproape de intrarea într-o peșteră mică. Eram de fapt încă purtați de centurile noastre, dar la o înălțime de doar 1 metru deasupra pământului și ne mișcam ușurel. Am trecut prin galerii cu pereți metalici și am ajuns într-o hală vastă, în centrul căreia era o mașină uriașă înconjurată de aproximativ 10 roboți biologici recunoscibili după ornamentele din frunte. Aici am aterizat din nou la sol și ne-am scos centurile. Yahweh a spus atunci: aici este mașina care face roboții biologici. Vom crea unul pentru dumneavoastră. A făcut un semn uneia dintre roboții localizați lângă mașină, iar robotul a atins unele părți ale sale, apoi mi-a făcut un semn să mă apropii de o fereastră care măsura cam 2 metri pe 1 metru. Într-un lichid albăstrui am văzut apoi imaginea unui schelet luând vag forma. Forma sa devenea din ce în ce mai clară, în final ajungând un adevărat schelet.
Apoi au început să se formeze nervi deasupra oaselor, după aceea mușchi și în final piele și păr. Un atlet splendid stătea acum acolo unde, cu câteva momente înainte, nu era nimic. Yahweh a vorbit din nou. Vă amintiți descrierea aceasta din Vechiul Testament, din Ezechiel, din capitolul 37? Fiul omului, vor învia oasele acestea? S-a făcut un vuiet și o mișcare și oasele au început să se apropie, fiecare os la încheietura sa. Și am privit și eu și iată că erau pe ele vine și crescuse carne și piele le acoperea pe deasupra. Și a intrat în ei Duhul și au înviat și mulțime foarte multă de oameni s-au ridicat pe picioarele lor. Descrierea pe care o veți da acestui fenomen va fi cu siguranță similară celei a lui Ezechiel, în afară de zgomot pe care am reușit să-l eliminăm. Într-adevăr, ceea ce am văzut corespundea perfect descrierii lui Ezechiel. După asta, persoana alungită a alunecat spre stânga și a dispărut complet din raza mea vizuală. Apoi, o trapă s-a deschis și am văzut creatura la cărei formare asistasem stând de dedesubtul unei carcase albe. Era încă imobil și dintr-o dată și-a deschis ochii, s-a sculat, a coborât cei câțiva pași care îl separau de nivelul nostru și după ce a schimbat câteva vorbe cu un alt robot, a venit către mine. Mi-a dat mâna, ceea ce m-a șocat și i-am simțit mâna moale și caldă. Aveți vreo fotografie a vreunei persoane iubite de dumneavoastră? A întrebat Yahweh. Da, am răspuns. Am o fotografie a mamei mele în portofel pe care îl am în hainele mele. Mi-a arătat-o întrebându-mă dacă era cea corectă. Când i-am spus că era cea bună, i-a dat-o unuia dintre roboți care a introdus-o în mașină și a atins unele părți ale ei. Prin fereastră am fost martor la o altă creație a unei vietăți. Atunci când pielea începea să acopere carnea, am realizat ceea ce se va întâmpla. Executa o replică exactă a mamei din fotografia pe care le-o dădusem. Adevărat, câteva momente mai târziu am fost în stare să-mi sărut mama, care era mai tânără cu 10 ani, după fotografia pe care o făcusem cu 10 ani în urmă. Yahweh mi-a spus atunci: acum permiteți-ne să facem o foarte mică puncție în fruntea dumneavoastră. Unul dintre roboți a venit către mine și, cu ajutorul unui mic instrument similar cu o seringă, mi-a înțepat fruntea așa de finuț încât cu greu am simțit ceva. Apoi a introdus seringa în imensa mașină și a atins alte părți ale ei. Din nou, o entitate a luat formă în fața mea. În timp ce pielea acoperea carnea, am văzut un alt eu formându-se. Într-adevăr, ființa care se forma în mașină era o replică exactă a mea. După cum vedeți, mi-a spus Yahweh, acest alt dumneata nu poartă mica piatră între ochi, așa cum se întâmplă cu roboții sau cu replica mamei dumitale de asemenea. După o fotografie putem face o replică fizică a corpului, fără nicio personalitate psihologică, pe când, dintr-o simplă celulă precum cea luată dintre ochii dumitale, putem crea o replică totală a individului respectiv, cu memoria completă, personalitatea și cu caracterul său. Putem acum să trimitem pe pământ pe celălalt dumneata, iar oamenii nu vor observa nimic neobișnuit. Aceasta este încă o dovadă, dacă era nevoie, a inexistenței sufletului sau a unei entități spirituale unice fiecărui corp, în care oamenii primitivi cred în mod categoric. După aceea am părăsit încăperea care găzduia imensa mașină și printr-un coridor am intrat în altă cameră conținând un alt echipament. Ne-am apropiat de o altă mașină. În această mașină sunt păstrate celulele oamenilor răuvoitori care vor fi recreați pentru a fi judecați atunci când va veni timpul.
Acestea sunt celule ale celor de pe pământ care au predicat violența, răutatea, agresivitatea și obscuratismul. În ciuda faptului că au avut în posesie toate elementele pentru a înțelege de unde vin, acești oameni nu au avut luciditatea de a recunoaște adevărul. Ei vor fi recreați pentru a suporta pedeapsa pe care o merită, după ce vor fi judecați de către cei pe care i-au făcut să sufere sau de către strămoșii sau urmașii lor. Acum meritați cu prisosință să vă odihniți. Acest robot vă va fi ghid și vă va îndeplini tot ceea ce doriți până mâine dimineață. Atunci vom mai avea câteva vorbe să vă spunem, iar după asta vă vom acompania înapoi pe pământ. Dar până atunci vă veți face o idee mai bună despre ceea ce vă așteaptă atunci când vă veți termina misiunea de pe planeta dumneavoastră. În următoarea clipă, un robot s-a apropiat de mine și m-a salutat respectuos. Era înalt, atletic, brunet, fără barbă și foarte chipeș. Robotul m-a întrebat dacă vreau să-mi văd camera și după ce am fost de acord, mi-a înmânat una din centurile folosite pentru călătorii. M-am trezit transportat din nou deasupra solului și atunci când am aterizat încă o dată, eram în fața unei case care semăna mai mult cu o scoică decât cu o rezidență. Interiorul era complet căptușit cu blănuri cu păr lung și era un pat imens, cel puțin la fel de mare ca 4 paturi pământene, arătând ca și cum ar fi fost scobit în sol. Era sesizabil doar datorită diferitelor culori ale blănurilor care îl acopereau. Într-unul din colțurile imensei camere era o cadă de baie la fel de mare ca o piscină, înconjurată de vegetație cu forme și culori minunate. V-ar plăcea niște femei însoțitoare? A întrebat robotul. Ei bine, dragilor, aici se încheie prima parte a acestei serii. În caz că v-a plăcut, nu uitați să dați un share, un subscribe și click pe clopoțel, pentru că asta mă ajută atât pe mine cât și pe voi, după care ne vedem în partea a doua, care conține alte mari surprize. De asemenea, pe mine mă puteți găsi și pe Facebook sau pe WhatsApp, iar în descriere veți găsi aceste informații de contact. Până data viitoare, eu vă urez numai bine tuturor și sper să ne vedem cu toții în paradis.